Pirații salicieni, bazați pe coasta stâncoasă din sudul Turciei de astăzi, erau cei mai organizați și cei mai puternici dintre toate grupurile de pirați din acea epocă. Nu erau oameni disperați care furau pentru pâine. Aveau flote, cetăți fortificate și infrastructură. La apogeul lor, sursele antice estimează că pirații salicieni operau peste 1000 de nave și controlau teritorii care se întindeau pe mai multe linii de coastă. Ei atacau convoaiele romane cu grâne, jefuiau orașele de la malul mării și răpeau cetățeni romani pentru răscumpărare atât de frecvent, încât devenise o categorie recunoscută, deși neplăcută de nenorocire pentru clasa superioară mediteraneană. Un eveniment pentru care familiile se pregăteau financiar, iar corespondența administratorilor romani era plină de plângeri logistice plictisitoare despre negocierile pentru răscumpărare și schimburile de prizonieri. Capturarea lui Cezar a avut loc în jurul anului 75 înainte de Hristos, cu aproximativ 3 ani înainte ca el să ocupe prima funcție publică importantă și cu aproape 3 decenii înainte să ajungă în vârful puterii romane. Era tânăr, călătorea cu un mic grup de prieteni și servitori, fără vreo forță militară care să-l protejeze. Când navele piraților au apărut și abordarea a început, nu a mai rămas decât să se supună și să înceapă să calculeze ce va fi necesar pentru a supraviețui. Pirații au trimis familiei și apropiaților săi vestea că se așteaptă o răscumpărare de 20 de talanți de argint pentru eliberarea sa. 20 de talanți era o sumă considerabilă, reprezentând ani de venit pentru o familie romană obișnuită. Pentru o operațiune piraterească, care deja câștiga sume enorme din comerțul cu grâne și raiduri costiere, era o cerere de început respectabilă. Indica faptul că ei înțelegeau cam pe cine capturaseră, o persoană educată, bine conectată, a cărei familie ar fi plătit pentru a-l recupera. Ce nu au anticipat a fost reacția lui Cezar la această sumă. El le-a spus că 20 de talanți sunt o insultă. A afirmat că el valorează cel puțin 50. Acest detaliu, păstrat în viața lui Cezar scrise de Plutarh și confirmat în diverse forme de mai multe surse antice, este unul dintre acele momente din biografia istorică care pare prea perfect revelator pentru a fi fals. Dar este în concordanță cu tot ce știm despre modul în care Cezar a acționat pe tot parcursul vieții sale. Nu făcea pe cineva. Nu încerca să manipuleze pirații să creadă că valorează mai mult decât în realitate. Găsea cu adevărat ofensatoare suma inițială și a spus-o negociind răscumpărarea în sus în numele său, pentru că credea că suma mai mică îi afecta statutul. Pirații, după toate relatările, au fost încântați de asta. Se așteptau la teamă, sau cel puțin la o cooperare atentă din partea cuiva care încerca să-și minimizeze disconfortul. În schimb, au avut ceva mult mai interesant, un ostatic care părea mai enervat pe ei decât speriat. În timp ce mesagerii plecau să adune răscumpărarea de la contactele lui Cezar din Asia Mică, proces care dura aproximativ 38 de zile, Cezar a rămas pe navele piraților. Și aici relatarea devine cu adevărat ciudată, pentru că ceea ce urmează nu este povestea unui om care îndură captivitatea, ci a unuia care și-a găsit o audiență și a profitat de ea. A scris poezii și le-a citit cu voce tare piraților. Când reacția lor l-a dezamăgit, le-a spus direct că nu au gust, că sunt barbari iletrați care nu apreciază ceea ce aud. A ținut discursuri aparent lungi, iar când pirații nu au arătat suficient entuziasm, i-a numit needucați. A participat la jocurile și exercițiile lor cu o intensitate competitivă autentică. A dormit când a vrut și a cerut liniște când dormea. Potrivit lui Plutarh, când zgomotul din afara camerei sale nu s-a diminuat suficient de repede, a trimis oameni să le spună piraților să facă liniște. Și ei au făcut-o. Un grup de răpitori profesioniști cu 1000 de nave și fără niciun motiv să-i respecte cerințele de confort ale unui prizonier roman, au făcut liniște doar pentru că el le-a cerut asta. Acest detaliu spune multe despre prezența pe care o emana Cezar chiar și la 25 de ani în captivitate, fără nicio pârghie. Dar detaliul pe care nicio sursă antică nu-l poate ocoli, pe care toți istoricii îl menționează pentru că este atât de caracteristic pentru ceea ce avea să devină Cezar, este promisiunea răstignirii. Le-a spus piraților de mai multe ori, direct, fără ironie sau furie teatrală, că după ce va fi eliberat, se va întoarce, îi va captura pe fiecare și îi va răstigni. Pirații au râs.
Aceasta a fost interpretată ca o afirmație mândră a unui aristocrat roman care își păstrează demnitatea. Probabil era genul de declarație dramatică pe care bărbații în poziția lui o făceau frecvent. O aserțiune retorică de superioritate, înțeleasă de toți ca un spectacol, nu ca o intenție reală. Motivele oferite în sursele antice variază ușor în funcție de cine povestește, dar explicația cea mai constantă este că Iunctus avea alte planuri pentru pirați. Mai exact, era interesat să-i vândă ca sclavi, în loc să-i execute, o opțiune financiar atractivă, care ar fi generat venituri semnificative și ar fi evitat complicațiile unui proces legal formal. Există și posibilitatea, sugerată de unii istorici, că Iunctus pur și simplu dorea să-și exercite autoritatea asupra evenimentelor din jurisdicția sa și resentimentul față de un tânăr cetățean privat care sosise cu o flotă de pirați capturați și aștepta ca mecanismele administrative ale Asiei romane să-i proceseze conform instrucțiunilor sale personale. Cezar nu a așteptat să afle care explicație era corectă. S-a întors la Pergam, a luat prizonierii în custodia sa și i-a răstignit el însuși. Aici, relatarea se divide ușor între surse, iar diferența contează într-un mod care dezvăluie ceva important despre cum dorea Cezar să fie înțeles, atât de contemporanii săi, cât și de posteritate. Unele relatări spun că pur și simplu i-a răstignit, punct. Exact așa cum promisese, metoda standard de execuție pentru pirați și infractori de rang inferior, conform obiceiului roman. Alte relatări, inclusiv cea mai detaliată versiune, notează că Cezar le-a tăiat mai întâi gâturile înainte de a-i răstigni, ca un gest de milă față de oamenii pe care îi cunoscuse în cele 5 săptămâni anterioare. Și-a respectat promisiunea de a-i răstigni, dar a atenuat în același timp moartea, pentru că relația nu fusese una pur ostilă. Ambele versiuni se încheie în același punct. Pirații care l-au răpit pe Julius Caesar au fost executați pe autoritatea sa personală, finanțați din resursele sale proprii, în ciuda planurilor alternative ale guvernatorului roman în exercițiu, într-o perioadă în care Caesar nu deținea nicio funcție oficială și nu avea niciun drept legal de a ordona execuția cuiva. Guvernatorul roman al Asiei nu a intervenit. Senatul de la Roma a luat act de incident și a trecut mai departe. Iar Caesar, recuperând majoritatea banilor de răscumpărare, eliminând bărbații care îndrăzniseră să pună un preț pe el și demonstrând în cei mai direct termeni ce înseamnă să-i ameninți demnitatea, a continuat spre Rodos pentru a studia retorica așa cum planificase inițial. Povestea piraților salicieni și a lui Julius Caesar este adesea tratată ca o anecdotă colorată, un semn timpuriu al caracterului care avea să modeleze lumea romană, o notă biografică care ajută la înțelegerea cine era, înainte să devină ceea ce istoria îl reține. Și este toate acestea, dar este și ceva mai mult, dacă rămâi suficient de mult să privești ce dezvăluie despre lumea romană din acea perioadă și despre natura omului care avea în cele din urmă să o cucerească. Gândește-te la ce a fost nevoie pentru ca Caesar să facă ceea ce a făcut. Nu doar curajul, care era evident considerabil, ci tipul specific de încredere necesar pentru a sta prizonier pe nava unor oameni care îl țineau pentru răscumpărare și a le spune că îi va ucide când va pleca. Nu ca o amenințare, nu ca o tactică de negociere, ci ca o afirmație a unui fapt viitor. Pirații au luat-o ca pe un spectacol, pentru că o interpretau prin prisma a ceea ce majoritatea oamenilor ar fi înțeles, adică nimic. Caesar însă o însemna exact. Și diferența dintre ceea ce simțea el și ceea ce înțelegeau ei este decalajul care explică tot ceea ce a urmat. Nu avea nicio îndoială că va face ceea ce spusese. Avea o certitudine interioară asupra propriei capacități atât de totală, încât era percepută de cei din jur nu ca aroganță, ci ca o autoritate stabilită, o calitate gravitațională care făcea ca oamenii, chiar și răpitorii profesioniști, care aveau toate motivele să le respingă, să se conformeze instinctiv preferințelor sale, fără să știe de ce. Pregătirea retorică pe care și-a căutat-o la Rodos nu a fost un accident al biografiei. Caesar a înțeles mai devreme decât aproape oricine din generația sa că puterea în lumea romană era inseparabilă de limbaj. Faptul că el a făcut acest lucru, că a acționat imediat și decisiv, fără să aștepte autorizarea oficială, și că nimeni în sistemul administrativ sau juridic roman nu a considerat aceasta o încălcare gravă a procedurilor, ne arată cum funcționa puterea romană în acea perioadă. Imperfect, inconsistent și cu o mare importanță acordată rezultatelor în detrimentul procedurilor,
atunci când cel care obținea rezultatele era suficient de credibil. Cezar a revenit cu pirații capturați și cu răscumpărarea în mare parte recuperată. Acesta a fost rezultatul. Metoda a fost neobișnuită, dar rezultatul a fost clar. Marcus Iunus poate că a fost iritat, însă nu avea un caz convingător că Cezar făcuse ceva ce Roma ar fi condamnat oficial, mai ales când alternativa era ca Iunus să se îmbogățească vânzând prizonierii, în loc să servească interesului roman de a elimina o rețea cunoscută de pirați. Episodul a stabilit în istorie, iar mai târziu în sursele care l-au păstrat, un model de acțiune care avea să rămână constant pentru întreaga viață a lui Cezar. El făcea promisiuni clare și le respecta. Acționa mai rapid decât se așteptau ceilalți. Opera în limitele autorităților existente, dar nu considera aceste limite constrângeri, ci puncte de plecare. A recuperat costurile și chiar mai mult, transformând ceea ce ar fi trebuit să fie o pierdere netă de 50 de talanți și 6 săptămâni într-o demonstrație de capacitate personală care i-a costat pe dușmani totul. A fost milostiv în sensul specific de a nu provoca suferințe inutile dincolo de ceea ce promisese, ceea ce este diferit de a fi blând sau indulgent, dar pe care a înțeles că este o distincție importantă în modul în care oamenii îl vor aminti mai târziu. Problema piraților nu s-a încheiat cu intervenția personală a lui Cezar la Pergam. Criza mai largă a pirateriei în Marea Mediterană era atât de gravă la începutul anilor 70 înainte de Hristos, încât amenința aprovizionarea Romei cu grâne, ceea ce nu era o abstracție, ci o amenințare directă la stabilitatea Republicii. Revoltele legate de lipsa grânelor reprezentau o criză politică, iar lipsa grânelor putea deveni o criză civilizațională. Senatul, după ani de răspunsuri inadecvate și campanii militare eșuate împotriva flotelor de pirați, a acordat în anul 67 înainte de Hristos puteri extraordinare lui Pompei cel Mare pentru a rezolva problema la scară largă. Campania lui Pompei împotriva piraților din Mediterană a fost una dintre cele mai eficiente operațiuni militare din istoria romană. A curățat marea pe secțiuni, împingând flotele de pirați unele împotriva altora și spre coastă, distrugând bazele și navele lor într-o campanie ce a durat aproximativ 3 luni și a pus capăt practicii organizate a pirateriei. Zeci de mii de pirați au fost capturați. Majoritatea au fost așezați pe terenuri agricole din regiuni slab populate ale lumii romane, în loc să fie executați. Această decizie reflecta atât preocuparea reală a lui Pompei pentru construirea unei economii stabile în Mediterană, cât și preferința sa instinctivă pentru soluții care puteau fi prezentate ca fiind mărinimoase, fără a sacrifica obiectivul strategic de bază. Când Cezar a ajuns la adevărata sa faimă, pirații cilicieni care îl ținuseră prizonier erau o rețea dizolvată. Puterea lor fusese zdrobită de campania lui Pompei, bazele lor demontate, liderii lor risipiți sau morți. Bărbații pe care Cezar îi capturase și îi crucificase erau deja o amintire, însă episodul a rămas în conștiința romană ca o poveste spusă și repetată, pentru că reflecta atât de precis ceea ce făcea din Cezar ceea ce a fost. Refuzul absolut de a accepta o definiție diminuată a sinelui, viteza cu care acționa odată ce lua o decizie, precizia literală cu care își respecta amenințările, pe care toți ceilalți le considerau doar vorbe goale. Dușmanii care au venit mai târziu, bărbați care au avut acces la această poveste și care au înțeles ce însemna, au recunoscut consecințele subestimării lui. Nu toți și-au schimbat comportamentul în consecință. Majoritatea au plătit pentru această greșeală. Povestea piraților ne provoacă să reflectăm, dacă suntem dispuși să o urmăm și să nu o tratăm doar ca pe o notă de subsol spre capitole mai cunoscute, ce înseamnă să te cunoști pe tine însuți atât de profund. Cezar, la 25 de ani, nu era încă Cezar în sens istoric. Nu avea cuceriri, nu avea nicio funcție importantă, niciun moment decisiv precum trecerea Rubiconului. Avea un nume, o legătură de familie cu o linie patriciană în declin, o educație și o prezență care făcea ca pirații profesioniști să se adapteze programului său de somn. Și avea o certitudine interioară atât de completă, încât funcționa ca o autobiografie avansată, o convingere pe deplin formată despre cine era și ce avea să facă, care preceda orice dovadă ulterioară ce avea să o justifice. Încrederea majorității oamenilor vine după realizările lor. Realizările lui Cezar au venit după încrederea sa. Pirații au întâlnit acea încredere în formă timpurie, într-un context fără nicio justificare externă,
Și totuși au simțit-o suficient de clar pentru a-l găsi remarcabil, doar că nu au înțeles ce însemna. Au interpretat promisiunea crucificării ca pe o piesă de teatru. S-au înșelat pentru că îl măsurau după tiparul persoanei care face astfel de declarații dramatice în situații dificile pentru a-și controla sentimentele și modul în care sunt percepuți de ceilalți. Cezar nu controla nimic, pur și simplu descria ceea ce urma să se întâmple. Distanța dintre un om care joacă siguranța și un om care o exprimă este invizibilă din exterior, motiv pentru care pirații au ratat acest lucru, au râs și erau încă în același ancoraj la 38 de zile după când s-a întors cu navele. Bărbații care l-au răpit pe Iulius Cezar nu au înțeles ce aveau. Aveau viitorul stăpân al lumii romane ca audiență captivă timp de 5 săptămâni și se amuzau pe seama îndrăznelii lui, a limbajului său ascuțit și a insistenței asupra sumei de 50 de talanți în loc de 20. Credeau că privesc un spectacol. De fapt, priveau un om care exersa să fie el însuși în singura arenă disponibilă, ascuțindu-și instrumentul pe care îl va folosi în următorii 40 de ani împotriva oricărui inamic. Îi recita poezii piraților în timpul captivității, nu pentru că avea vreo iluzie despre aprecierea lor literară, ci pentru că abilitatea de a vorbi bine în fața unei audiențe ostile era o competență pe care intenționa să o folosească, iar risipirea unei astfel de ocazii de a exersa ar fi fost o ineficiență pe care nu și-o permitea. Le-a spus că îi va crucifica. I-a crucificat. Tot ce a urmat a fost într-un anumit sens aceeași poveste, dar pe o scenă mai mare. Ați vizionat canalul Legendele Piraților. Vă mulțumesc pentru vizionare și o zi frumoasă!